Bun găsit, dragi prieteni! Vă mulțumim foarte mult că ați dat curs invitației Organizației Internaționale a Muncii și sunteți prezenți astăzi la acest eveniment, care de fapt va avea continuitate și pe parcursul zilei de mâine. Numele meu este Nelia Rusu și sunt coordonatoare națională de proiect în cadrul Organizației Internaționale a Muncii. Respectiv, voi modera discuțiile de astăzi. De stat vreau să menționez că va fi disponibilă și este disponibilă traducerea sincronă în limba română, în engleză și viceversa, dar vă rog canalul să fie setat corect. Deci vom vorbi astăzi despre oportunități, despre constrângeri care există în societatea noastră pentru a consolida serviciile de îngrijire a copiilor, despre expertiza Organizației Internaționale a Muncii în domeniul de îngrijire, dar și care sunt concluziile experților care au realizat analiza sistemului de piață a sectorului de îngrijire în Republica Moldova. Iar în baza acestor recomandări, mâine vom petrece un atelier de lucru de proiectare a ulterioarelor intervenții în domeniu. Vreau să menționez că aceste evenimente se desfășoară în cadrul proiectului Sistemului de îngrijire a copiilor în Moldova, abordare sistemică pentru o mai bună ofertă și promovarea formalizării. Intervențiile acestuia fac parte din parteneriatul global dintre Agenția Suedeză pentru Dezvoltare și Cooperare Internațională SIDA și Organizația Internațională a Muncii. Vreau să menționez că economia serviciilor de îngrijire este în creștere, deoarece cererea de îngrijire a copiilor și a persoanelor în vârstă este în creștere practic în toate regiunile, inclusiv în țara noastră. Respectiv, în următorii ani, anume în acest sector, vor fi create noi locuri de muncă și este clar că sunt necesare soluții în domeniul îngrijirii, atât pe partea de furnizare de politici și servicii, cât și partea de asigurare a condițiilor de muncă decentă în domeniul îngrijirii. Respectiv, vom încerca să găsim răspuns la aceste provocări, dar și care sunt soluțiile care sunt promovate de către autorități, de la speakerii evenimentului de astăzi. Vorbim despre doamna deputată Marina Morozova, vă salutăm, despre secretara de stat a Ministerului Muncii și Protecției Sociale, doamna Felicia Bechtold, doamna Ala Lipciu, coordonatoarea națională a Organizației Internaționale a Muncii, doamna Virginia Rosela Losada, care este coordonatoarea globală dezvoltarea antreprenoriatului feminin, Departamentul Întreprinderi Organizației Internaționale a Muncii, doamna Maria José Chamorro, care este specialistă în formalizare și egalitate de gen, oficiul ILO Budapesta, și domnul Thomas Alvetec, secretar 1, șef adjunct al Departamentului Dezvoltare Economică Inclusivă, Ambasada Suediei în Republica Moldova. Doamnelor și domnilor, acestea fiind spuse, vreau să menționez că anul trecut autoritățile naționale și-au concentrat foarte mult eforturile pentru a promova o agendă care permite și susține părinții cu copii să se întoarcă în câmpul muncii prin crearea diferitor oportunități în acest sens. Una din aceste inițiative este legea privind serviciile alternative de îngrijire a copiilor, care a fost o inovație pentru țara noastră. Doamna Marina Morozova, în primul rând vă mulțumesc pentru că sunteți una din autoarele acestui proiect, devenit între timp lege, și vă invit să ne relatați despre așteptările dumneavoastră pe marginea implementării acestei legi, ce constrângeri vedeți, dar și care sunt alte noutăți bune care intenționează legislativul să le promoveze în perioada următoare. Bună ziua! Excelențe, stimate doamne, stimați domni, vă mulțumesc tare mult pentru invitație și vă felicit pentru lansarea acestui proiect. Eu sunt sigură că va fi unul de succes, ori noi toți ne dorim să avem cât mai multe servicii de îngrijire a copiilor, deoarece avem foarte multe realizate pe plan legislativ și este necesar acum și în practică să implementăm toate legile care le-am adoptat în Parlamentul Republicii Moldova.
Potrivit studiului Generații și Gen, populația Republicii Moldova își dorește mai mulți copii decât îi au. Același studiu arată că populația ar dori să aibă cel puțin 3 copii, dar din cauza unor bariere sociale și economice, familiile se opresc să aibă un copil sau 2 copii. Totodată, același studiu arată că peste 80% din populație consideră că femeile trebuie să fie responsabile de treburile casnice. Aceste cifre ne arată că avem încă mult de lucru și de aceea noi, anul precedent, am avut mai multe politici, măsuri de susținere a părinților pentru a îmbina viața privată cu cea profesională. Și aici mă refer la proiectul de lege ce ține de servicii alternative de îngrijire a copilului, care Nele l-a menționat. Totodată am venit cu modificări ce ține de programul flexibil de muncă, astfel încât părinții să poată negocia cu angajatorii un program care să fie să acopere necesitățile de familie. Totodată am mărit perioada în care tații pot să-și ia concediu de paternitate, pentru că optăm ca tații să se implice activ în creșterea copiilor. Și, nu în ultimul rând, am înființat Fondul Național de Creșe, care sperăm tare mult să ne ajute pe noi părinții să avem servicii publice de stat pentru părinți, dar și servicii alternative de îngrijire a copilului, atât la locul de muncă, cât și servicii de tip familial, serviciile de îngrijitor, îngrijitoare. Deci toate măsurile care au fost luate până acum vin să ajute părinții să revină mai ușor în câmpul de muncă, să ajute femeile să depășească barierele și să poată să aibă niște servicii calitative pentru copiilor, astfel încât, revenind în câmpul muncii, să fie sigure că copiii se află într-un mediu prietenos, iar ele să-și continue cariera. De aceea, noi zicem că există o cerere clară de servicii de îngrijire a copilului, iar noi, împreună, toți, partenerii de dezvoltare, Parlamentul, Guvernul, vom lucra și vom căuta soluții pentru ca aceste servicii să oferim părinților. Și, nu în ultimul rând, este important să ne unim eforturile și pentru alte politici de susținere a părinților, a femeilor, pentru a avea cât mai multe femei antreprenoare, cât mai multe femei active care să-și realizeze aspirațiile profesionale și să fie alături de noi, da, la această masă sau la alte mese în care se discută diverse domenii. Deci eu sunt convinsă că împreună ne unim eforturile și vom realiza aceste obiective. Vă mulțumesc tare mult! Mulțumesc foarte frumos, stimată doamnă deputată Marina Morozova, pentru susținere și pentru inițiativă și inclusiv pentru toate inițiativele pozitive care sunt promovate. Acum eu invit pe doamna Ala Lipciu, coordonatoare națională a Organizației Internaționale a Muncii în Republica Moldova, să ne informeze despre contextul național, contextul Republicii Moldova în acest sens, și anume cum intervențiile pe care noi intenționăm să le implementăm vor contribui la atingerea obiectivelor setate în programul de țară pentru muncă decentă 2021-2024. Vă rog foarte mult, doamna Ala. Se aude bine acum, probabil. Mulțumesc mult, excelențe, stimați colegi, stimați invitați, bună ziua. Vă mulțumesc pentru această ocazie de a
interacționa în cadrul acestui eveniment. Așa cum a menționat colega mea Anela Rusu, într-adevăr, programul de țară pentru muncă decentă este un cadru de asistență al Organizației Internaționale a Muncii pentru Republica Moldova. Este al cincilea program de acest gen pentru țara noastră din 2006 încoace, cuprinde perioada 2021-2024 și legătura dintre inițiativele pe care le propunem în acest proiect cu obiectivele din programul de țară este una directă, zic eu, în mod special în contextul în care prioritățile acestui program sunt o mai bună ocupare a forței de muncă inclusivă și productivă, condiții de muncă decente și protecție a lucrătorilor la locul de muncă și al treilea obiectiv sau prioritate este un dialog social susținut și consolidat. Deci, din această perspectivă, așa cum spuneam, legătura directă pe care o văd a proiectului și inițiativelor practic se intercalează cu toate cele trei obiective, pentru că vorbind în mod direct despre sistemul de îngrijire a copiilor, serviciile alternative de îngrijire a copiilor, exact în contextul doamnei parlamentar, ar stimula prezența și participarea femeilor pe piața forței de muncă și a bărbaților, dar știm foarte bine că în cazul Republicii Moldova există o carență de gen atunci când vine vorba de ocupare, de participare, o prezență mare a femeilor în cohorta celor inactivi, chiar dacă este de vârstă de muncă femeia. Din această perspectivă, aceste intervenții le vedem sub două aspecte. Deci, stimularea în continuare a prezenței femeii pe piața forței de muncă, dar și crearea de locuri de muncă, pentru că serviciul alternativ de îngrijire cu siguranță va aduce locuri de muncă prin impactul pe care îl va avea asupra pieței muncii. Când vine vorba despre condițiile de muncă, vom avea grijă în acest proiect ca actorii implicați în sistemul de îngrijire, în serviciile alternative de îngrijire a copiilor, să beneficieze de raporturi de muncă corecte, să evite riscul de a se afla în activități informale și locuri de muncă informale și din această perspectivă vom avea o abordare în cadrul acestui proiect. Și atunci când vorbim despre dialogul social și salut prezența în această sală a partenerilor noștri sociali, reprezentanții Confederației Naționale a Sindicatelor și reprezentanții Confederației Naționale a Patronatelor din Republica Moldova, legătura directă o vedem în mod special în momentul în care vom pilota anumite modele de servicii alternative de îngrijire la nivel de unitate economică și vom încerca să stimulăm la același nivel cooperarea și colaborarea dintre angajatori și lucrători și reprezentanții acestora. Și dacă e să vorbim despre o legătură mai amplă a acestui program cu strategiile și programele de țară, cu siguranță cunoașteți despre noua strategie Moldova Europeană 2030, care își propune să consolideze componenta de resursă capital uman, de fapt, în Republica Moldova. A fost lansat recent și doamna secretar de stat va confirma programul național de ocupare a forței de muncă, care are anumite ținte, vrem să le credem deloc ambițioase, ci foarte necesare, reducerea cu 15% cel puțin a persoanelor aflate cu statut de inactivitate pe piața forței de muncă, dar și majorarea cu cel puțin 4 puncte procentuale, dacă mi-aduc aminte, din program a prezenței femeilor între vârsta 25-34 pe piața forței de muncă. Și credem noi că aceste intervenții vor ajuta inclusiv guvernul să-și atingă aceste ținte. Și nu în ultima instanță, și vreau să salut prezența aici a colegilor mei din familia ONU, în mod special cei care contribuie cu efortul lor propriu la aceeași intenție de a consolida sistemul și serviciile de îngrijire a copiilor și de a da șanse și oportunitate femeilor pe piața forței de muncă. Și mă refer aici la cadrul de dezvoltare al ONU,
recent semnat, care are o componentă specială care ține de abilitarea economică a femeii și acces la locuri de muncă decente pentru femei în Republica Moldova. Și pentru tanți, în mod egal, discriminarea va fi una pozitivă, pentru că uneori avem nevoie de ea, trebuie să recunoaștem. Vă mulțumesc foarte mult și poate la încheiere, pentru încheiere, sau vor mai urma probabil întrebări. Ceea ce vroiam să împărtășesc cu dumneavoastră este cu siguranță valoarea economică pe care o poate crea o femeie pe piața muncii este net superioară valorii pe care o creează în gospodărie și în serviciile de îngrijire la domiciliu, și lucrul acesta trebuie să fie pe agenda tuturor, în mod special. Și pe lângă valoarea economică, să nu uităm despre independența materială, să nu uităm despre implicarea inovației și capacității de creare a femeilor, să nu uităm de felul în care aceste efecte pozitive, inclusiv satisfacția profesională, influențează felul în care își educă copiii, felul în care își devine un model pentru copii și pentru societate. Din această perspectivă, noi ne propunem să facem cât de mult posibil în acest context. Mulțumesc! Dragala, mersi foarte frumos pentru aceste precizări, dar și pentru ghidarea, toate consultațiile necesare pe care le oferiți constituienților, partenerilor sociali în atingerea obiectivelor setate în programul de țară privind munca decentă. Acum aș dori să-l invit pe domnul Thomas, care, cum am menționat anterior, activează în cadrul Ambasadei Suediei din Republica Moldova și noi cunoaștem că Suedia este o campioană la cele mai bune modele de politici privind îngrijirea copiilor, dar și suport pe care îl acordă părinților în acest sens. Domnule Thomas, care ar fi prioritățile Suediei în Republica Moldova și cum intervențiile care țin de domeniul îngrijirii copiilor se aliniază la acestea? Yeah, thank you. And yeah, colleagues, participants, yeah, thank you for having me here today. Stimați colegi, până a răspunde la această întrebare, eu vreau să împărtășesc ceva personal. Când aveam 20 de ani, eu am început activitatea mea în calitate de educator la grădiniță, la Stockholm. Și cred că a fost o experiență cu cele mai multe provocări. Dacă sincer, la ambasadă este cu mult mai ușor să lucrez, dar am învățat foarte multe din acea experiență și cât de important pentru societate, pentru dezvoltarea economică și pentru abilitarea părinților, taților și mamelor, cât de important este să fie părinți și în același timp să-și dezvolte cariere profesionale. Și pentru aceasta serviciile de îngrijire a copiilor de calitate trebuie să fie existente. Este un drum cu două sensuri. Este vorba de incluziune socială a copiilor care trebuie să aibă această oportunitate să interacționeze cu alți copii în același timp. Și eu vreau să felicit Organizația Internațională a Muncii pentru pilotarea acestui proiect foarte important în Republica Moldova. Revenind la întrebarea dumneavoastră, Nelea, deci de ce și cum noi facem acest lucru? Noi sprijinim dezvoltarea economică inclusivă în Republica Moldova. Prin această incluziune, noi presupunem ceva ce are beneficii pentru toate sectoarele economiei, ca nimeni să nu rămână în urmă. Este un obiectiv ambițios care este asociat cu mai multe provocări. Dar egalitatea de gen trebuie să fie parte la toate programele pe care le implementăm. Este vorba de crearea locurilor de muncă, de calitate, decente pentru femei și bărbați, ca mamele tinere să aibă posibilitatea să continue să lucreze, să contribuie la dezvoltarea economică.
Este un motiv foarte important și în aceste considerente munca și activitățile UIM-ului sunt foarte importante în Republica Moldova. Împreună cu Consiliul, pe lângă premier-ministrul, noi sprijinim activitățile legate de abilitarea femeilor în afaceri, este, care au un potențial enorm acest sector. Femeile tinere și mamele trebuie să aibă această oportunitate, dar această oportunitate depinde de serviciile de îngrijire a copiilor, de calitate. Aceste servicii sunt scumpe. În Suedia, dacă nu greșesc, 10% se achită de către părinți, restul este acoperit la nivel municipal sau național. Și dacă nu greșesc, 2% din PIB-ul național este alocat serviciilor de îngrijire. Și nu este vorba doar de serviciile formale, dar și soluțiile alternative. De-aia programul pe care îl lansați astăzi este foarte important. Vă mulțumesc! Foarte mult pentru aceste precizări, dar și pentru tot suportul care îl acordă Suedia țării noastre pentru dezvoltarea acesteia și alinierea la valorile europene. Doamna Marina Morozova, la începutul evenimentului, a menționat despre eforturile autorităților naționale în crearea cadrului normativ privind serviciile alternative de îngrijire a copiilor. Autoritatea publică centrală, care a fost desemnată de către legislativ ca fiind responsabilă de implementarea acestei legi, este Ministerul Muncii și Protecției Sociale. O salutăm pe doamna secretară de stat, Felicia Bechtold. Și noi cunoaștem că Ministerul a elaborat un program privind susținerea creării serviciilor de îngrijire a copiilor, respectiv acest program excede prevederile legii privind serviciile alternative de îngrijire a copiilor. Și vă invit, stimată doamnă secretară de stat, să ne spuneți mai multe despre acest program, care sunt prioritățile, cum intenționați să atingeți acele ținte care le-ați setat în program și cum partenerii de dezvoltare pot acorda suport în acest sens. Vă rog foarte mult! Bună ziua tuturor! Vă mulțumesc pentru invitație, mulțumesc Organizației Internaționale a Muncii pentru invitație și colegilor de la alte organizații internaționale care ne-au ajutat și în continuare ne ajută să pilotăm, să realizăm acțiunile din planul nostru de acțiuni. Săptămâna trecută domnul ministru a aprobat programul de servicii de îngrijire a copiilor de până la vârsta de 3 ani pentru 2023-2026. Vreau să vă zic că viziunea acestui program este de a rezolva mai multe probleme. Cu toți știm că avem un număr foarte mare de îngrijitori și îngrijitoare de copii care activează în economia informală. Noi ne dorim să putem înălbi acest sector. De asemenea, cunoaștem că foarte mulți îngrijitori și îngrijitoare de copii prestează astfel de servicii fără o calificare. La momentul dat avem doar un curs acreditat de colegiul Alexei Mateievici, care oferă astfel de cursuri. Ceea ce noi ne propunem este ca să avem mai multe cursuri acreditate și să fie cu un cost affordable, da? Cu un cost mic, pentru ca să avem mai multe îngrijitoare de copii să urmeze aceste cursuri. Și de asemenea avem un decalaj foarte mare între rata de ocupare a femeilor și bărbaților cu vârsta de 25-34 de ani. De fapt, majoritatea tinerilor niți, deci mai mult de jumătate, sunt femei. Și noi ne propunem, prin dezvoltarea serviciilor de îngrijire alternativă și prin extinderea grupelor de creșe la grădinițele publice,
să avem mai multe femei care doresc să revină din concediu de maternitate, de îngrijire a copilului mai devreme, să revină la serviciu. Deci, cum am menționat, vreau să vă zic, să pornesc cu veștile bune. Deci, există un consens politic și noi am luptat foarte mult ca să obținem o rectificare la bugetul de stat pentru extinderea grupelor de creșe la grădinițele publice și vom avea alocate, sper eu foarte mult, 10 milioane de lei pentru anul 2023, pentru al doilea semestru, pentru extinderea grupelor de creșe. Deci noi am propus acest lucru să fie inclus și avem acordul că vor fi incluse. Deci eu foarte mult sper că acest lucru se va materializa. O altă noutate care aș vrea să menționez, că propunerea noastră ca Fondul Național de Dezvoltare Regională și Locală să includă o linie bugetară dedicată pentru extinderea creșelor este aprobată și acest fond va fi aprobat în ședința de guvern de mâine. Și cu această ocazie vreau să fac un apel autorităților publice locale din nivel 1 și 2 că începând după rectificarea legii bugetului vor putea aplica pentru extinderea numărului grupelor de creșe în localitățile lor. Și aici vom avea nevoie și de suportul dumneavoastră pentru a comunica această informație, pentru a îi ajuta să aplice. Și sperăm foarte mult ca țintele pe care ni le-am propus anul acesta să putem să le realizăm și anume din bugetul statului. Deci foarte succint, la moment avem doar 15% din copiii cu vârsta de până la 3 ani care sunt încadrați în sistem, în sistemul public. Vreau să menționez câteva lucruri. Deci noi ne propunem pentru serviciile de îngrijire a copilului cu vârsta de până la 3 ani să extindem pe 3 dimensiuni. Deci prima dimensiune este să extindem numărul de grupe cu copii cu vârsta de la 2 până la 3 ani pentru anul acesta, pentru moment, prin Fondul Național de Dezvoltare Locală și Regională. Pentru serviciile private ne propunem să sporim numărul de instituții de educație timpurie de tip privat la nivel național. Pentru serviciile alternative vreau să vă zic că acum suntem la etapa finală să definitivăm unele aspecte din regulamentul cu privire la serviciile alternative de îngrijire și noi sperăm că astăzi sau mâine, deci vom înainta proiectul la ședința secretarilor generali. Ce ne propunem aici? Ca obiectiv pe termen mediu, ne propunem să avem tot mai multe servicii de îngrijire a copiilor de familial să fie înregistrate, să avem mai mulți îngrijitori calificați să fie înregistrați oficial și să avem mai mulți angajatori care creează servicii alternative de îngrijire a copiilor la locul de muncă. Am auzit din partea colegilor de la patronate că regulamentul pe care îl avem acum la moment poate nu este cel mai avantajos pentru angajatori, dar pentru primul an ne propunem să pilotăm și eventual dacă vor fi necesități de a modifica regulamentul ca să fie, să avem mai mulți angajatori, îl vom face cu siguranță. Deci, o să merg mai departe. Vreau să vă vorbesc un pic despre țintele pe care ni le-am propus. Deci, la moment,
Deci ne propunem pentru serviciile de creșă publice să avem o creștere de 5% a copiilor cu vârsta de la 2 până la 3 ani. De asemenea, pentru... deci, în final, ne propunem să avem o creștere de 30% dintre 2023 și 2026 a copiilor cu vârsta de 0-3 ani. Deci noi vom începe inițial să extindem numărul de creșe pentru copii de vârsta 2-3 ani. Ulterior, în 2025, ne propunem să extindem, numărul de creșe pentru copii cu vârsta de la 1 până la 2 ani. Pentru serviciile de creșă private, de asemenea, ne propunem să avem o creștere de 50% de copii înregistrați în serviciile de creșă private. Pentru serviciile de creșă alternativă, deci ne propunem pentru 2024 să avem 200 de copii încadrați în serviciile de creșă create la angajatori. Deci până în 2026, în total, să avem 1000 de copii încadrați în serviciile alternative create de angajatori. Serviciile de îngrijire individualizată sunt îngrijitorii și îngrijitoarele de copii. Aici ne propunem să avem aproximativ 4500 de copii care sunt în care au un îngrijitor sau îngrijitoare de copii, care activează formal. Și de asemenea, serviciile de îngrijire de tip familial sunt acele care cineva acasă deschide o mini-creșă. De asemenea, ne propunem să avem până în 2026 4500 de copii în acest tip de serviciu. Suntem norocoși că la acest proiect lucrăm împreună și cu Ministerul Economiei, cu Ministerul Educației, Ministerul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale și vreau să mulțumesc tuturor de partenerilor de dezvoltare, Organizația Internațională a Muncii, Ambasada Suediei, UNFPA, UN Women, GIZ, și îmi cer scuze dacă nu am menționat pe altcineva. Da, vă mulțumesc! Doamna secretar de stat, noi vă mulțumim foarte mult pentru noutățile bune pe care ne le-ați prezentat și, într-adevăr, ar fi foarte bine ca regulamentul sau proiectul regulamentului care pune în aplicare legea privind serviciile alternative de îngrijire a copilului să fie expus pentru dezbateri publice, să fie aprobat, astfel încât să avem atât cadrul principal și cât și secundar pentru a crea aceste servicii și pentru a pilota în anul curent crearea acestor servicii. Stimați colegi, Organizația Internațională a Muncii are un istoric extins de a acorda suport femeilor antreprenoare prin programul Organizației Internaționale a Muncii și Dezvoltarea Antreprenoriatului Feminin. Respectiv, o invit pe colega mea, doamna Virginia Rosel Osada, care este coordonatoare globală Dezvoltarea Antreprenoriatului Feminin, Unitatea Întreprinderi Mici și Mijlocii, Departamentul Întreprinderi a Organizației Internaționale a Muncii, să ne vorbească despre acest program, dar și care sunt beneficiile acestuia. Virginia, vă rog, aveți cuvântul. Vă mulțumesc foarte mult, bună ziua! Pentru mine este o plăcere să mă aflu aici la lansarea acestui eveniment, care, și eu mă uit la colega mea, Maria Jose, deci câteva luni în urmă am avut oportunitatea cu sprijinul Suediei să elaborăm această propunere de proiect. Eu sunt Virginia Rose, și eu sunt coordonatorul global al programului de dezvoltare a antreprenoriatului feminin. Colega Ala deja a menționat că este importantă promovarea lucrurilor de
de muncă decente pentru toți. Noi cunoaștem că nu toate pot fi implementate de guvern. Deci guvernul creează locurile de muncă, dar și sectorul privat și antreprenori fac acest lucru. Din anii 2000, OIM-ul, prin diferite proiecte, a sprijinit dezvoltarea antreprenoriatului. Și este foarte important ca să aibă loc un impact și asupra femeilor în afaceri. Și noi am învățat foarte multe din această experiență. Multe lecții învățate au fost luate ca bază pentru a dezvolta și a îmbunătăți acest sprijin. Prin implicarea tuturor actorilor și patronatelor și autorităților și a organizațiilor internaționale. Respectiv, trebuie să acționăm la toate nivelurile, la nivelul de politici, la nivelul de politici macro, ca să înțelegem care sunt barierele care nu permite femeilor să se dezvolte în afaceri, pentru că bărbații și femeile pot să se confrunte cu diferite provocări. Pentru că sunt anumite aspecte, bariere specifice de gen. Respectiv, aceste bariere trebuie identificate. Și eforturile noastre trebuie adaptate. Trebuie să ne asigurăm că serviciile răspund necesităților femeilor antreprenoare și instruirile oferite la fel țin cont de diferite abordări care pot ajuta femeilor să prospere. Eu vă invit să vizitați pagina noastră web. Noi am încărcat diferite materiale care pot ajuta la sprijinirea dezvoltării antreprenoriatului feminin. Cum a menționat și colegul meu, Thomas, noi deseori, când implementăm studiile la nivelul național cu privire la barierele în calea dezvoltării antreprenoriatului feminin, îngrijirea copiilor, de fapt, poate fi o barieră, pentru că acest lucru influențează domeniul în care femeile se lansează ca afacere și cu ce se ocupă. Noi dorim să ne asigurăm că sprijinul pe care îl oferim este țintit și bazat pe necesitățile reale în Republica Moldova. Foarte pe scurt, vreau să menționez, pentru că în următoarea sesiune veți afla mai multe despre abordarea propriu-zisă, dar ce dorim să facem? Pe de o parte, am setat câteva ținte foarte ambițioase și noi trebuie să fim ambițioși, într-adevăr, în ce ține de extinderea grupelor la grădinițe, creșe, și acest lucru necesită eforturile tuturor actorilor în baza analizei sistemelor macro, cu identificarea cauzelor de bază de ce anumite servicii nu funcționează. În cadrul acestui proiect de cercetare, noi dorim să pilotăm anumite intervenții ca să vedem care sunt acele bariere care nu permit părinților să acceseze serviciile de îngrijire a copiilor că ei pot să-și permită, de fapt, să acceseze aceste servicii. Ce și de ce poate nu este foarte avantajos sau rentabil pentru angajatori să creeze astfel de servicii la locul de muncă. Noi o să ne propunem să oferim unele linii directoare și recomandări în această cale. Deci, care sunt beneficiile programului dezvoltare a antreprenoriatului feminin? Noi, în primul rând, prezentăm un cadru general despre situația în câmpul muncii a femeilor și
serviciile de îngrijire a copilor, cum să ajutăm bune și alți îngrijitori neformal să-și capete calificările necesare, pentru că este vorba de o microafacere a lor, de fapt, în care trebuie să existe această profesionalizare și toată lumea, mai ales femeile, trebuie să înțeleagă de ce această profesionalizare este importantă. Deja pe parcursul acestei sesiuni, acestui panel, a fost menționat despre faptul că femeile la nivel mondial realizează în medie de 3 ori mai multă muncă care este neremunerată de îngrijire, atât casnică și, cât și de îngrijire a copiilor, dar și persoanelor fie bolnave, fie în vârstă. Arată un studiu ILO care a fost realizat în anul 2018 și femeile reprezintă circa 65% din întreaga forță de muncă în domeniul îngrijirii. Eu o invit pe doamna Maria José Chamorro, care, cum am menționat, activează în cadrul oficiului ILO Budapesta, să ne relateze despre instrumentele, standardele ILO în acest domeniu, dar în special despre cadrul 5R în domeniul, privind munca decentă în domeniul îngrijirii. Vă rog. Ce puteți verifica, vă rog, prezentarea? Nu funcționează. Încă o dată, vă mulțumesc foarte mult pentru invitația să fiu aici. Eu sunt bucuroasă să fac parte din acest panel la lansarea proiectului nou al Organizației Internaționale a Muncii, care va sprijini Guvernul Republicii Moldova și partenerii sociale în dezvoltarea sistemului de îngrijire a copilului. Vreau să... în câteva minute să vă explic ce înseamnă acest cadru de 5R. Este un cadru elaborat de OIM pentru a aborda această agendă foarte comprehensivă, pentru că una din dificultățile în implementarea acestei agende comprehensive în îngrijirea copilului ține de diferite politici, domeniile de politici. Deci, pentru că mai multe entități contribuie la această agendă comprehensivă, nu doar de îngrijirea copilului, dar de îngrijire în genere, îngrijire de lungă durată. Dacă ne uităm la aceste 5R, le-am grupat în 3 piloni principale. În primul rând, recunoașterea, reducerea și redistribuirea muncii neremunerate. În acest sens, trebuie să menționez că pentru a recunoaște ceva, acest lucru trebuie măsurat, avem nevoie de date. Și Conferința Internațională a Statisticienilor de Muncă a aprobat o rezoluție cu privire la măsurarea productivității muncii și respectiv a stabilit că unele activități neremunerate mai ales sunt în mod neproporțional efectuate de femei. Respectiv, conferința a formulat anumite linii directoare și recomandări pentru a implementa soluții. Nelea va explica acest lucru, vă voi oferi mai multe detalii, pentru că Moldova este una din țările pilot, pentru că a fost elaborate anumite modele de măsurare a muncii remunerate și neremunerate.
Dar poate ați mai auzit că OIM-ul este o organizație normativă, adică unul din rolurile noastre este să elaborăm și să adoptăm standarde internaționale de muncă. Organizația Internațională a Muncii s-a născut în anul 1919. Când a fost elaborată lege cu privire la protecția maternității. O prioritate pe agenda OIM-ului. Acea convenție a fost actualizată de două ori cu privire la protecția maternității. Această convenție a fost ratificată și de Republica Moldova. Este o convenție mai veche care nu a fost ratificată de Republica Moldova și noi considerăm că aceasta ar putea fi ratificată pentru că convenția se liniază cu ceea ce implementați la moment. Iată, când vorbiți despre extinderea serviciilor de îngrijire pentru ca muncitori, angajați în câmpul muncii să aibă această posibilitate să continue să activeze. Deci ca angajații cu responsabilitățile familiale să nu fie discriminați la intrarea în piața muncii, pe piața muncii. Deci este vorba de asigurarea condițiilor egale pentru toți angajații cu și fără responsabilități familiale. Această convenție se referă în mod specific la țările care promovează serviciile și politicile care sprijină încadrarea a angajaților cu responsabilitățile familiale în câmpul muncii. Femeile, de obicei, își iau concediile de îngrijire a copiilor și mai ales acum, deci în Republica Moldova, înainte acest concediu a fost foarte lung, acum conform legislației noi, acesta este mai scurt, dar trebuie oferite și anumite servicii de sprijin pentru a asigura o tranziție către implementarea unui concediu mai scurt, ca pentru că în dependență de numărul de copii, unele femei deci pot sta acasă și 3, 6, 9 ani, respectiv pot avea nevoie de o recalificare. Când vorbim despre serviciile de îngrijire a copiilor și protecția maternității, ne referim și la politicile de protecție socială. Convenția cu privire la protecție socială conține aceste prevedere. Inclusiv concediul de îngrijire a copilului nu doar pentru mama, dar și pentru tata copilului, care pot lua aceste concedii în același timp. Și în al treilea rând, OIM-ul este o organizație tripartită. Noi colaborăm cu autoritățile, angajatorii și angajații. Și acum deja există dovezi că dacă angajatorii creează servicii de îngrijire a copiilor pentru a încuraja reîntoarcerea la serviciu mai devreme, acest lucru contribuie și la dezvoltarea afacerii și în Moldova, la fel, la angajatorii sunt interesați în pilotarea acestor servicii de îngrijire a copiilor pe timp de muncă. Deci, a doua categorie este foarte importantă pentru noi și se referă la recompensă, ceea ce înseamnă că sectorul de îngrijire a copiilor la fel include profesioniști, specialiști care sunt angajați în acest sector, care oferă servicii de îngrijire și care trebuie să fie calificați. În acest caz, în cazul Republicii Moldova, noi deja am discutat cu secretarul de stat
despre faptul că bonele trebuie să fie considerate ca autoangajate și Nelea va explica mai multe despre acest program lansat pentru bone. Deci, la moment, bonele sunt considerate autoangajate și respectiv nu beneficiază de această protecție socială și a maternității. Deci, când vorbim despre îngrijire, noi ne referim inclusiv la condițiile decente pentru îngrijitori, nu doar pentru bone, pentru cei care activează în sistemul public de îngrijire. Dacă vă familiarizați cu strategia Uniunii Europene cu privire la acest aspect, bonele care activează în cont propriu sunt considerate lucrători și respectiv beneficiază de toate beneficiile protecției sociale. Și reprezentarea pentru noi la fel este foarte importantă, pentru că ei sunt muncitori, lucrători, pot face parte din asociațiile angajaților, pot negocia condițiile de muncă și sindicatele trebuie să fie parte a mișcării sindicatelor. Deci am menționat despre recunoașterea, recompensa și, apropo, când spunem recompensa, mulți se gândesc la salariu, în primul rând, la fel. Acest lucru este foarte important și reprezentarea, deci dreptul la asociere și negocierile colective. Eu nu știu dacă este posibil, dar vreau să finalizez cu următoarele. UIMUL a lansat un portal global despre îngrijire și conține un simulator pe care agregează 180 de indicatori pentru 80 de țări din lume. Moldova nu este inclusă pentru că datele nu am avut, deci este un angajament al nostru să continuăm să lucrăm cu țările care nu au fost incluse ca să obținem datele necesare, pentru că când datele sunt incluse și acest simulator este gratis, deci fiecare poate să introducă datele și să vadă, de exemplu, dacă dorim să extindem numărul grupelor de creșă cu 3%, ce presupune acest lucru din punctul de vedere al creării locurilor de muncă, a costurilor și așa mai departe. Deci acest instrument vine ca ajutor pentru autoritățile, guvernele, ca să înțeleagă ce investiții sunt implicate în diferite scenarii. Nu știu, poate colegii pot să ne arate cum acest portal. Să-l avem pe ecran ca să vedeți, iată cum arată. Acest simulator, acest instrument, faceți un click, vă rog frumos. Aici, da. Iată, aici trebuie să vă înregistrați, să vă logați. Nu știu dacă e posibil de făcut click pe video, chiar dacă o să fie fără sunet, pur și simplu să vedeți, pentru că este un instrument foarte interesant și este gratis de utilizat. Activitatea de îngrijire remunerată sau neremunerată este importantă pentru dezvoltarea și prosperitatea societăților, dar 2 miliarde de părinți potențiali locuiesc în țările fără protecția maternității și paternității și fără servicii de calitate de îngrijire a copiilor, fără condițiile decente de muncă, fără aceste politici. Noi suferim cu toții. Aceste politici implică investiții ambițioase în concediile de îngrijire a copiilor, în serviciile de îngrijire a copiilor, dar prin implementarea acestora putem crea 300 milioane de locuri de muncă, în special pentru femei, și să obținem plus 36% de PIB global. În același timp vom avea o lume mai egală de punct de vedere de gen. Organizația Mondială a Muncii
Muncii, Internațional la Muncii, a creat un portal pentru politici în domeniul îngrijirii, unde puteți compara aceste politici în diferite țări, în 185 de țări, pe 11 teme: concediul de îngrijire a copilului, protecția pentru îngrijitori, serviciile de îngrijire a copiilor, îngrijire de lungă durată și mult mai multe. Utilizând această hartă mondială, puteți obține mai multe detalii cu privire la țările vizate și să cercetați și să selectați regiunea sau anul pe care doriți să-l analizați. Există și o opțiune de filtrare a datelor pe care veți obține într-un tabel. Toate politicile de îngrijire necesită voință politică și investiții. Ca urmare, beneficiile vor fi simțite de toți actorii. UIM-ul, la fel, a elaborat un simulator a investițiilor în politicile de îngrijire. Acesta este un instrument care cuprinde date din mai mult de 80 de țări cu 180 de indicatori. Acest simulator poate să vă ajute să creați pachete de investiții bazate pe dovezi care țin de concediile de îngrijire a copiilor pentru ambii părinți, pauze pentru alăptarea copilului, serviciul de îngrijire a copilului, locul de muncă și așa mai departe. Puteți alegeți țara și anul proiectat, 2300 sau 30 sau 50, puteți să selectați un scenariu și să selectați parametrii. Simulatorul calculează rezultatul în mod automat ca să aveți o înțelegere mai bună care sunt cerințele legate de investiții pentru implementarea acestei politici și cum se va reduce discrepanța în angajarea pe bază de gen și rentabilitatea investițiilor. Puteți crea scenarii multiple pentru aceeași țară sau mai multe țări, puteți să exportați rezultatele în format Excel. Portalul global și simulatorul investițiilor sunt gratis și pot fi utilizate. Sunt aliniate cu standardele internaționale a UIM-ului și datele cercetărilor la nivel global. Împreună, noi putem să obținem rezultate mai bune pentru dezvoltarea economiei de îngrijire. Această informație cu noi. Care work, both paid and unpaid, is essential for societies and economies. O frumoasă mașină în fața spitalului, dacă sunt din cadrul participanților noștri. Cred că nu. Înseamnă că continuăm discuțiile noastre. Prin intervenția doamnei Maria Jose a luat sfârșit panelul de discuții. Le mulțumesc foarte frumos speakerilor pentru fiecare intervenție constructivă, fiindcă doar așa am putut să creăm o imagine și care este situația în țara noastră, din diferite puncte de vedere ale Parlamentului, ale Guvernului, ale partenerilor, organizații internaționale a muncii, fiecare prin faptul că și-a expus care sunt intențiile, care sunt activitățile care urmează să le întreprindă. De fapt, vom ajuta sau vom crea acele oportunități pentru părinți să revină în câmpul muncii atunci când doresc, creând aceste servicii atât de necesare în țara noastră. Eu vă invit să luați loc și, conform agendei, eu voi continua prin a prezenta însuși proiectul Sistemul de Îngrijire a Copiilor, deci pentru o abordare sistemică și promovare a formalizării. Da, mersi. Da, deci... Da, vă mulțumesc foarte mult. Voi prezenta și vreau de start să menționez că, fiind mama doi copii, cunosc nu din auzite care sunt necesitățile de îngrijire a copiilor în Moldova, mai mult
cu al doilea copil am revenit în câmpul muncii când avea un an și m-am confruntat direct cu acele provocări care există în sistem. Dar este bine că lucrurile evoluează, este bine că avem priorități pe agenda autorităților și aici, nu știu ce, așa. Deci despre context și date statistice care doar vin să consolideze toată informația care noi astăzi am menționat-o. Dacă vorbim despre Republica Moldova, practic în anul 2020, 53,6% din populația țării noastre era inactivă, anume din cauza responsabilităților familiale și în special este vorba despre femei, fiindcă responsabilitățile familiale sunt cauza principală a inactivității economice pentru fiecare a doua femeie. Practic, fiecare a doua femeie este inactivă din cauza responsabilităților familiale. Și vorbim și despre sărăcie, fiindcă gospodăriile care au cel puțin 3 copii au o rată sărăciei de 42,1% față de 20,9% pentru gospodăriile care au un singur copil. Deci aceste date de fapt consolidează problema despre care noi am vorbit. Mai mult, la nivel european, responsabilitățile de îngrijire neplătită determină practic 7,7 milioane de femei să nu participe pe piața muncii față de 450.000 de bărbați. Iată de ce această pondere disproporționată a muncii de îngrijire a femeilor este de fapt și una din principalele cauze ale diferențelor salariale dintre bărbați și femei. Așa. Aici vedem un citat al domnului ministru Muncii și Protecției Sociale, domnul Buzu, care l-a acordat în februarie 2023 și fiind întrebat care sunt prioritățile în domeniul extinderii accesului la servicii de îngrijire a copilului pentru copii, atât servicii publice cât și servicii alternative, dumnealui a menționat că vorbind și fiind în discuții cu familii tinere, există în continuare această problemă, în special mamele atunci când nasc copii pentru o perioadă foarte lungă de timp trebuie să se retragă de pe piața muncii. Asta înseamnă că venitul familiei se reduce, asta înseamnă că angajatorii duc o penurie de angajați bine pregătiți și asta înseamnă că la stat nu vin acele contribuții și persoana nu mai este activă și ceea ce vrem noi să facem e să ajutăm aceste familii. De fapt, este prioritatea care domnul ministru a menționat-o și se regăsește în programul de activitate al Guvernului și al Ministerului Muncii și Protecției Sociale. Aici am preluat acest grafic din prezentarea doamnei secretare de stat. Încă o dată să menționăm că din numărul total de copii până la vârsta de 3 ani, 15% sunt încadrați în servicii și în instituții de educație timpurie. Care este avantajul comparativ al Organizației Internaționale a Muncii, fiind Agenția Organizației Națiunilor Unite care stabilește standarde internaționale despre care am vorbit în primul panel, promovează drepturile la muncă decentă și încurajează oportunitățile de muncă decentă, dar și contribuie la îmbunătățirea protecției sociale și consolidarea dialogului social. Aici mă repet, dar menționez că este vorba de cadrul 5R privind munca decentă în domeniul îngrijirii, Convenția privind lucrătorii cu responsabilități familiale numărul 156 din 1981, dar și recomandarea care însoțește această convenție, și precum și recomandarea privind tranziția de la economia informală la economia formală. Asistența financiară în cadrul acestui proiect este oferită în cadrul parteneriatului global dintre Agenția Suedeză pentru Dezvoltare și Cooperare Internațională SIDA și Organizația Internațională a Muncii. Partenerii sunt Ministerul Muncii și Protecției Sociale, Ministerul Educației, Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă, Organizația pentru Dezvoltarea Antreprenoriatului, Biroul Național de Statistică, autoritățile publice locale, partenerii sociali, Confederația Națională a Patronatului din Moldova și Confederația Națională a Sindicatelor din Moldova, dar și reprezentanți ai sectorului privat.
ODD-urile care sunt, deci care ne propunem a fi atinse prin realizarea acestor intervenții țin de ODD-ul numărul 1, fără sărăcie, numărul 4, educație de calitate, numărul 5, egalitate de gen și numărul 8, muncă decentă și creștere economică. Așa, rezultatul acestor intervenții, de fapt, ține de oferirea de servicii alternative de îngrijire a copiilor inovatoare, accesibile și care să garanteze locuri de muncă decentă pentru prestatori, fiindcă vorbim de prestatori de servicii de îngrijire, în conformitate cu legea numărul 367 privind serviciile alternative de îngrijire a copilului, dar și în susținerea implementării acestei legi. Beneficiarii finali, de fapt, acestor intervenții sunt familiile, sunt familiile cu venituri mici care au copii sub vârsta de 3 ani și care își vor putea încadra copiii în noile servicii de îngrijire a copiilor. Iar beneficiarii direcți cu care vom lucra sunt, de fapt, partenerii din sectorul public, din sectorul privat, antreprenori interesați care să înființeze aceste afaceri, dar și întreprinderile care doresc să ofere astfel de servicii pentru copiii angajaților lor. Un obiectiv numărul 1 ar fi inițiative lansate de consolidare a prestării serviciilor de îngrijire a copiilor și de abordare a constrângerilor sistemice și a deficitelor de muncă. Aici, printre activități, menționăm elaborarea și validarea raportului privind analiza sistemică a sectorului de îngrijire. Practic, a doua parte a evenimentului de astăzi, ne vom familiariza cu rezultatele analizei sistemice a sectorului de îngrijire, dar și cu recomandările. Practic, vom valida aceste recomandări, iar pe parcursul zilei de mâine vom lucra la proiectarea intervențiilor privind tipurile de serviciu la angajator, dar și la domiciliu. Și respectiv, după ce vom proiecta aceste inițiative, vom lăsa cel puțin două inițiative pilot cu actori publici și actori privați. O altă activitate ține de formalizarea activității de îngrijitor-îngrijitoare pentru a presta servicii alternative de îngrijire individualizată a copiilor conform noului cadru normativ. Or, s-a menționat pe parcursul discuțiilor de astăzi că actualmente îngrijitorii individuali sau îngrijitoarele individuale activează în sectorul non-formal. Părinții, printre care și eu m-am ciocnit cu această problemă, nu cunoaștem care este calificarea acestei persoane, cât de încrezuți putem fi în serviciile prestate de acestea. Și un alt obiectiv ține despre modulul privind măsurarea muncii de îngrijire neremunerate din cadrul anchetei forțe de muncă, care necesită a fi pregătit spre lansare, dar și spre utilizare. Doamna Marie Hosea a menționat că în anul 2023 se împlinesc 10 ani de la Conferința Internațională privind Statistica Muncii, când a fost adoptată o nouă rezoluție privind standardele internaționale referitoare la statisticile privind munca, ocuparea forței de muncă, dar și subutilizarea forței de muncă. Respectiv, direcția a fost spre a măsura activitățile de producere în statistici oficiale, ca parte a unor acțiuni continue de a corecta subestimarea sau ignorarea activităților de muncă desfășurate disproporționat de femei și de către fete. Respectiv, la următoarea conferință, cea de-a 20-a, care a avut loc în anul 2018, a fost evidențiată că este necesar să fie diferite ghiduri, da, de orientare și dezvoltare metodologică în legătură cu modelele de utilizare a timpului. Respectiv, ca răspuns la aceste utilizări, Organizația Internațională a Muncii a inițiat un program de cercetare metodologică și a elaborat aceste orientări, dar și module de sondaj adiționale pentru a permite integrarea utilizării timpului în ancheta națională care există deja privind forța de muncă. Respectiv, astfel de inițiative au fost inițiate și în Republica Moldova la sfârșitul anului 2022,
Moldova a găzduit o misiune de statisticieni ai Organizației Internaționale a Muncii, care au împărtășit din experiența de pilotare acestui nou instrument statistic pentru măsurarea muncii casnice și de îngrijire neremunerată. Și anume vorbim despre acest modul privind utilizarea timpului în baza anchetei forței de muncă. Deci, această misiune a fost o colaborare între Organizația Internațională a Muncii și UN Women, și anume progresul sau implementarea acestui obiectiv prin activitățile prezentate pe ecran, de fapt, va atinge obiectivul de dezvoltare durabilă asumat, și anume, în special, indicatorul ODD 5.4.1, proporția timpului alocat pentru munca casnică neplătită. Respectiv, Moldova și-a asumat acest angajament în dorința de a reduce inegalitatea de gen, a promova oportunitățile economice și sociale pentru femei, dar și a reduce riscul sărăciei al acestora și, totodată, să cultivăm rolul femeilor în societate în general. Ca etape sau ca activități tehnice care urmează, Biroul Național de Statistică urmează să beneficieze de asistență tehnică pentru dezvoltarea acestui instrumentar statistic de măsurare a muncii casnice și de îngrijire neplătită, în corespundere cu recomandările internaționale. Respectiv, modelul va fi adaptat la contextul național și la necesitățile informaționale ale decidenților de politică în domeniul ocupării, serviciilor sociale, egalității de gen, dar și altor categorii de utilizatori de date. Și ca activități, vorbim despre adaptarea și testarea acestui model, pretestarea și validarea modulului, și ulterior organizarea unui dialog național de politici publice utilizator-producător. Dragi colegi, acestea a fost pe scurt care sunt intervențiile în cadrul acestui proiect și vreau doar să verific timpul. Da, deci conform timpului de care dispunem, eu vă invit acum la o pauză de cafea, dar nu înainte de a face o poză de grup. Și ulterior, după pauză, vom prezenta, deci colegii de la grupul PPMI va prezenta rezultatele analizei menționate și vom deschide, da, acel panel de discuții, întrebări, îngrijorări la cele menționate de către experți. Vă invit acum să facem o poză de grup. Vă rog foarte mult!